N-ai cum să simți dacă acum e întuneric sau e noapte. Nu prea angajează persoane cu deficiențe de vedere. Asta e societatea noastră. După cum vedeți, acest videoclip nu este monetizat. Deci Tesla e mai brutală, tu ai spus asta. Da, și tu Tesla... chiar te pricepi mai bine ca un om care vede. Salut, sunt Andy și astăzi m-am gândit să-l plimb pe prietenul meu nevăzător, Flavius, cu Lambo. Flavius este chiar în față și cred că ne aude. De capul meu, că se aude, băi, ești nebun. Te-ai descurcat să deschizi ușa. Da, și gândește-te că n-am mai urcat în Lambo, adică... E prima dată într-un Lambo? Da. Durează, mă, ia să... Așa zicea băieții? Da. Incredibil ce bine auzi. Ai simțit întotdeauna că auzi mai bine ca un om normal? Da. Da? Știi ce o să vreau, nu? Să ne oprim undeva, să oprești, să-i dau și eu o pornire, dacă ești de acord. Sigur. Bă, dar cum se aude, băi, mâncați. Nu credeam că se aude așa, sincer. Da? Adică mă gândeam, bă, se aude, am mai mers cu mașini puternice, știu așa, dar nu mă gândeam că se aude chiar atât de real. Gen cum se aude pe vloguri, știi? Lambo, e Lambo, frate, dar tot scoi că rămâne, mă, n-ai ce să-i faci. E micuț, așa e. Glumesc, îți dai seama? Ăsta ce faci de aici? E o scrumier. Foarte bine așezată. Mă gândeam să te simți mai... să nu fie chiar așa confortabilă, să fie un pic mai dură, știi, mai rigidă. Serios? Păi Da. fii atent, acum suntem în cel mai confortabil mod. Eu pot să dau pe puțin mai rigidă. Să-mi zici dacă simți vreo diferență. O simți mai rigidă? Da, se simte puțin mai rigidă. Dar ea dă pe cel mai rigid mod. Cel mai Acum e cel mai sportiv. rigid mod, cel mai rigid mod. Fă un pic așa, gen. Stânga-dreapta? Da. Nici nu știu cum ai putea să le descriu oamenilor ca să înțeleagă cum se simte un Lambo. E greu de explicat, sincer. Mie mi-ar plăcea să-mi descrii cum, dacă n-ai văzut niciodată culori, cum percepi tu culorile. Adică ideea de culori. Ca o umbră. Ca o umbră. Dar umbra Cred că- este alb-negru. Da, și e greu să explici o culoare. Adică, nu știu, explică-mi tu o culoare, cum ai putea să o explici? Că nu poți. Eu Tu, adică nu tu pot să ai explic văzut-o, fără să- tu ai Da, văzut-o, asta știi ce să... Dar eu... Da, adică, nu. fii atent, există vreo diferență pentru tine între culori și tonuri de gri? Nu. Nu? Nu, pentru că nu poți să-ți dai seama. Nu știi cum arată o culoare ca să o definești și nici nu poți să explici. Adică nu poți să zici, bă, eu știu care e gri, care e negru, care e albastru, care e, știi? Da. Și dacă tu ai văzut numai alb-negru Sau gri? sau gri... Adică nu, gri e ceva între și între. între și între. Nu poți să explici, bă, zi-mi și mie cum e albastru, cum e galben, cum e roz. Tu cum ai e... un tricou care este negru. Știu. Și aici ai o chestie albă. Da, Știai culorile? știam asta. Dar nu... Da, nu. Mi-e greu să pentru că cele mai multe informații pe care noi le învățăm sunt vizuale. Da. De câte știu 80% din tot ce învățăm e... Exact. Și noi mergem mai mult pe simțul tactil. Mi se pare incredibil cum scrii, îmi dai tu mesaje pe WhatsApp. Tu nu știai că persoanele devăzătoare dau mesaje text pe WhatsApp? Da, se poate. Oricum, Foarte mi-a tare. și pe telefonul tău, că m-am obișnuit cu tastatura și nu mai am nicio treabă cu asta, știi? Dar pune o altă persoană nevăzătoare, că sunt multe, Da. să-ți scrie. Și? Nu o să scrie. Pe bune? Nu o să scrie. Pentru că nu se descurcă. Poți să mai arăți când dai un mesaj text pe WhatsApp? A venit frigul, fraților. Sunteți pregătiți de 6 luni de vreme nasoală? Cum facem să treacă timpul ăsta mai repede? Vă zic eu două variante. Maraton de Netflix și vacanțe în țările calde. Dacă ai terminat deja filmele de pe Netflix România, află că Netflixul de state are peste 5.000 de titluri, adică de vreo 4 ori mai multe filme ca la noi. Asta una la mână. Vă zic imediat cum să le vedeți. Doi la mână, vrei să pleci în vacanță, dar biletele de avion și cazarea s-au scumpit foarte mult. Și aici e o combinație. Dacă ții biletele din România, de multe ori poți avea prețuri mai mari decât dacă ai rezervat din alte țări. Discriminare! Și hai să vă zic șmecheria. Activezi Surfshark și te teleportezi virtual. Pentru Netflix te conectezi pe America și ai acces instant la o bibliotecă de filme imensă. Iar atunci când îți cauți bilete de avion sau cazare, schimbi mereu țara ca să vezi de unde găsești zboruri mai ieftine. Așa cum am găsit eu un zbor către Abu Dhabi, care e lângă Dubai, la doar 239 de lei, unde chiar vreau să mă tirez urgent pentru că de acolo cu doar 400 de lei ajungi în Maldive. Deci practic cu 700 de lei tu ajungi în Maldive. Ai mai pomenit așa ceva? E real. Și asta cu o căutare deșteaptă, adică îți schimbi
schimbi locația și vezi de unde e mai ieftin. Pentru cine nu știe, Surfshark este un VPN, adică o rețea virtuală privată, care îți asigură intimitatea atunci când navighezi pe internet și îți permite să schimbi locația virtual dintr-un singur click. Cu Surfshark poți avea acces la pagini care sunt blocate în România, cum ar fi servicii de streaming și, cum îți ziceam, poți vedea toate filmele și serialele de pe Netflix. Îți trebuie un singur cont cu care te poți conecta pe toate device-urile tale, pe telefon, laptop TV sau chiar pe router. Iar securitatea este la cel mai înalt nivel, pentru că add-onul Surfshark One are protecție la virus și împotriva furtului de informații personale. Iar feature-ul Alternative ID îți face o nouă identitate ca să te protejezi de spam. Dacă vrei și tu VPN de la Surfshark, intră pe linkul din descriere de aici și introduc codul Andy Popescu și beneficiezi de o ofertă exclusivă de Black Friday și până la jumătate de an gratuit. Iar dacă nu ești mulțumit, ai o lună la dispoziție să anulezi și primești toți banii înapoi. Deci n-ai niciun motiv să nu încerci Surfshark. Și da, m-am răzgândit. Acest vlog va fi sponsorizat, după cum vedeți, pentru că voi da banii primiți din această sponsorizare prietenului meu Flavius, care chiar are nevoie de ei. De ce să nu fac o faptă bună? Voi ce părere aveți? Am procedat corect? Și acum, hai să continuăm vlogul cu Flavius. Ia zi, ce să scriu? Ce faci mâine? Să schimb. Ce tare mi se pare să scrii fără să te uiți la tastatură. Hai bă, dă-o, bă, dracu. A, dracu, căruță, ce se aude, mă? E mișto rău. E foarte mișto. Ce-ți place? Sunetul? Nu mai mă plimb și pe mine în fiecare zi, nu mai ieșim cu ea. Bă, ești nebun? Nu credeam, mă, să fie așa brutală, mă. Nimic nu mai e brutal ca M6 lui Andy Popescu. Da, băi, da, stai așa un pic, că ai luat rog tu cu M6-le. Ăla nu mai, dar nu știu. Nu știu ce să zic. Și de unde a început asta cu nimic nu e mai brutal ca M6 Da, lui Andy știu. Popescu? De când ai avut M6-le și ai făcut un vlog și ziceai că nimic nu e mai brutal decât M6-le lui Andy Popescu. Se aude mișto în tunel? Mă impresionează și pe mine, jur. La mașina asta de 3 ani. Dacă ți-ai pus evacuarea aia de s-a terminat. Hai să zic de unde e asta, că M6 lui Andy Popescu era o mașină, un Golf de 750 de cai, Golf de la super ușor de 750 de cai, știi? și era pe circuit și a făcut teroare, știi? Și a apărut un comentariu, primul comentariu. Nimic nu e brutal ca M6. Băi, dar oricum M6-ul ăla trăgea așa, era ceva de el. Atâta l-am lăudat că am dus oamenii la exasperare. Bă, dar chiar era brutal. Bine, nu ca Lambo, dar oricum era brutal. Băi, dar ce frumos e, da? E, ce trebuie, mă? Cine are bani să-și ia Lambo, mă? Merită. Merită, dar merită gen să o ai și să mai ai o altă mașină. Nu merită să ai doar mașina asta. Cine n-ai are doar Lambo? Adică să ai o singură mașină Lambo? Bă, da, dar poate Nu cred. cineva zice, bă, frate, vreau să-mi iau Lambo și atât. Da, dar n-are rost să ții doar Lambo, adică n-are rost să forjezi Lambo în fiecare zi. Înțelegi? De asta trebuie să ai o mașină de zi, cum e Tesla, de exemplu. Da. Ieftină, o mașină ieftină, cum e Tesla. Mașină ieftină, Tesla, deci a permite oricine. O Tesla poți să ții cu 40.000. Și cine are 40.000? Sunt oameni care n-au 40.000. Sunt oameni care își permit să dea 5-6 mii pe mașină. Ce le recomanzi lor? Ia-ți o tigaie. Un Logan. Păi da, ce e treabă cu Loganul? Băi, ce frumos e Pops and Bang sau de Ce? oglitorile. Ți-ai băgat vreun șoarece în tobă? Zicea cineva, un om mai bătrân așa odată, când mai treceau oameni, știi, cu mașini din astea. Bă, ăsta și-a băgat ceva șoarece prin tobă, mă, nu vezi cum se aude? Intrăm în pasaj. Da, e clar. E aglomerat din sensul opus. Hai, frate, deci n-ai. Ce mai pot să zic ceva? Conceptul de lumină îți spune? Da, văd luminile mai puternice. Adică, de exemplu, dacă nu e lumină deloc, este exact ceea ce simți tu mereu. Da, da. Când nu e lumină absolut deloc. Dacă când e lumină, începi să vezi. Da, îmi dau Le vezi seama de la că distanță, e, practic. da, și practic când e luminat, te descurci și tu mai bine. Nu știu cum să-ți explic. E mai... Te simți altfel. Dacă te duci într-un loc întunecat, te simți așa ca și cum ai fi închis. Nu așa. simți lumina. N-ai cum să simți dacă azi acum e întuneric sau e noapte. Sau e zi. Dacă e soare sau sunt nori. Nu? Decât prin căldură. Chiar și așa ne dăm seama, dar nu știu cum să-ți explic ca să poți să și înțelegi. Cât i-ai dat cel mai mult la
280 în Germania. Și? Mai ducea? Păi merge 350. Chiar merge 350, sunt o grămadă de videouri pe YouTube cu Lambo care merge 350 pe Autotop NL. De chile geamurile astea. Nu, dar acolo deschizi, să știi. Acolo deschizi ușa. Adică dai, Da? închizi ușa și o deschizi, da. Păi și geamurile unde sunt? Geamurile sunt doar aici. Ăsta este butonul Habar de geam. n-avem. Bine că nu s-a deschis ușa. Păi nu, ca să deschizi ușa, nu cred că găsești mânerul de deschis ușa. Zici tu? Da. Bine, Încearcă. Bine, de aici, nu? Nu, ăla este închis, să închizi. Să-mi pui ușa. Da, să încui ușa și să-ți descui. Bă, cât de greu să fie, mă. Ăsta? Da. Nu cred că găsești mânerul de deschis ușa. Dar e adevărat că la mașinile care se deschid în sus poți să mergi cu ușile deschise? Normal, și cu asta poți să mergi, că se ridică ușa în sus. E ce trebuie Lambo, dar e ce trebuie doar dacă ai bani să-și întreții. Așa, să-ți iei un Lambo și Dacă să... ar fi toată lumea ar avea, nu? Normal. Că e o mașină mișto, dar ea e scumpă. Logic. Trebuie să deschid ușa? Nu. Poți să deschid ușa, să vezi cum să uite, am deschis ușa. Acum merg ușa deschis. Facem cu 0200? 200 prin oraș? Păi ieșim afară, Bă, mă. că mă cheamă ăștia la poliție. Chiar e periculos, serios. Chiar nu prea merg cu 200, fără mișto. Deci nu țipi asta la mișto pe bloc, chiar nu prea merg. Și să știi că refază la 200 oricum. Nu simți niciun GeForce. Ce simți tu este accelerația. La 200 ai accelerație zero dacă o ții la costa la Voiam 200. să văd cum se simte mașina, știi, la 200. Trepidează. Dai seama. Că nu sunt stabil, adică nu cred că simți diferit față de ce simți acum. E o bucurie să ieși pe așa ceva prin oraș. Da, pentru mine Bine, da. prin oraș. Pentru mine da, chiar dacă Da. nu toată lumea simte ce simt eu, important e că eu simt asta, știi, și că asta mă împlinește pe mine. Da, până la urmă nu contează ce simți rest. Contează ce simți tu. Nu contează ce te împlinește, important e să fii împlinit. Exact. Știi? Că fiecare avem visuri diferite. Știi cum îi vezi pe ăștia când ies afară? Mamă, frate, Lambo, îi dai talpă. De ce să-i dai talpă? Poți să mergi și frumos cu un Lambo. Normal. Nu merge Dorian. Care e, de exemplu, cel mai mare vis al tău? Mult. Nu știu. Unul dintre ele ar fi sincer să reușesc să-mi iau apartament. Adică când ai zice tu, bă, am o viață împlinită? Când reușesc să-mi iau apartament și nu mai stau să plătesc chirii. Atunci zic, bă, eu în sfârșit am scăpat de un stres, nu mai am niciun stres decât o întreținere. Tu cât ai indemnizația de la stat? 2500. 2500 de lei. Că e greu să-ți găsești de muncă? Nu prea angajează persoane cu deficiențe de vedere. Nu se angajează. Pentru că un call asta center e ceva? România. Un call center. Aș vrea, dar dacă nu pot, nu vor să angajeze, nu e vina mea. Serios? Da. Am fost la mulți, ce domne, că ești nevăzător, că nu știu ce, că ce să te angajăm pe tine, că nu... Într-un caz era un om, ce mă, tu te dracu, mă, ce este... Așa vorbea cu tine? Serios, așa... Da. Incredibil. Până la urmă ăștia sunt oamenii, în lumea asta trăim. La noi în țară nu să vezi, Dar nu înțeleg de ce sunt unii așa, adică... sincer, nu pot să-ți explic de ce sunt așa, pentru că nici eu nu am înțeles. E probabil că așa au fost ei, așa au moștenit ei, așa au devenit ei. Pentru că nu poți să le găsești, nu știu, bă, ăla e arogant, e cum e, că asta e societatea noastră. Bine, nu toți sunt așa. Nu toți, dar sunt marea majoritate, din păcate. Cum am ajuns noi să ne cunoaștem? Ți-am dat un mesaj, pur și simplu eram pe carapea și eu comod și zic, bă, hai mă, nu mă dai și pe mine o tură cu Tesla aia, cât e la o tură? Și câți au? Și nimic, normal, că am și luat tu bani să mă plimbi, adică. Cum era să-ți ia bani? Da, cum era să, bă, 20.000 de euro, hai, scoate. Da, eu mai fac plimbări cu Lambo, mai puțin în ultima vreme că nu mai am timp. Și banii se donează, știi? Da. Și banii donează ei direct, ca să nu zică că iau eu banii și după aia nu mai donez. Exact. Știi că românul abia așteaptă să hate-uiască. Ce bă, că ăla ia bani, ăla face bani, frate. Dar nu, că el nu zice că nu face bani, dar face la bani cu Lambo ăla, ești nebun. A, bă, ce ai mă, că l-am Știi că te-am întrebat. la mașina asta 20.000 de euro. Știu. Numai uzura la mașină e, fiecare oamenii- kilometru contează. Oamenii nu gândesc, oamenii sunt, ăla mă, face știu. bani, frate, nu e. De ce el face bani și eu nu fac? Ăla așa la Lambo, își mai ia mașini, câți bani are ăla, mă? Știi care e faza, cum zic eu mereu? Ăștia sunt oameni care nu-și înțeleg propriile emoții, știi? Că trebuie să ai nevoie de inteligență emoțională ca să înțelegi de ce urăști tu. Bă, de ce-l urăsc eu pe omul ăsta? Ce am eu cu el? De ce-l urăsc? Că el are și eu n-am! Lasă, frate, că eu îl știu pe ăla, eu sunt haterul lui original, ăla face bani. Am ajuns la Arcul de Triunf. Da, și asta se deschide? Nu, doar la cabrio se deschide, lead aici.
și îl bagi în față, în portbagaj. Da, da, da. Dar e nașpa că nu poți să apeși butonul și dacă vine ploaia trebuie să dai jos, să-l iei de acolo să-l pui deasupra. Ce poți să mai îmi zici despre această mașinuță? Este un V12 de 6,5 litri ce dezvoltă 740 de cai putere plus 60 de cai putere adăugați, ceea ce duce la o putere totală de 800 de cai aspirați. Are o cutie SMG cu 7 rapoarte, un disc de ambreiaj uscat. Deci asta, din toate mașinile pe care am condus, asta e cea mai capășină. Ce frumos a dat așa! Ai văzut? Deci e... Dar se simte foarte, adică nu știu, foarte Are o lipită de direcție șosea, așa, incredibilă. foarte... Incredibilă de direcție. Mașina asta se aude foarte, foarte mișto pe calea Victoriei. Pentru că e un ecou pe calea Victoriei. Știi că sunt blocuri de o Da, parte și știu, alta. știu. Și din cauza blocurilor, eu ți-am zis, nu mă așteptam să fie așa mașina asta. Că mă gândeam, bă, dar nu mă gândeam să fie chiar atât de așezată, chiar atât de legată, știi? Calea Victoriei. Let's make some noise on Victoria Street. Așa a zis Cobra când a făcut vlog cu el. E ce trebuie. Avem... It was at this moment that he knew. He fucked up. Eram chiar la o secundă. Ce zici? Ia-i talonul. Dai seama că te și văd și știu că ești cunoscut și așa și... Dar nu contează, legea e lege, nu contează Da, cine e. Dar mie mi s-a părut, chiar mi s-a părut, o să vedem pe filmare, chiar mi s-a părut că eram la 2 metri de semafor și s-a făcut galben. Adică n-am forțat-o. Da, Așa dar mi s-a părut, dar oricum știi poate, că dar sunt poate cu mă ochii pe înșel. tine, știi? O să vedem. Da, auzi, Tesla, nu mă grăbeam, puteam să pun o frână. Ia, vrei să pun o frână să vezi Hai, ce face? Hai, eu puteam să opresc instant. Ai văzut haterii? Ia-i talonul. Da, nicio treabă. Direct, de aia talonul, mă, lasă-l pe jos. Ce-ți place la mașina asta și ce nu-ți place? Îmi place puterea, nu-mi place că e scumpă, nu-mi place că costă mult revizia. Anti, tu vorbești de consumă bani, băi, Anti, băi. Pe bani nu sunt bani, impozit. Dacă vrei poți să treci pe numele meu și nu mai plătești impozit. Da. Eu nu înțeleg cum s-a aflat. Tăiare hater la vezi? Da, Care da. zi e talonul. Ia-i talonul! Ai auzit ce a zice mică oameni? Crezi că are prea mică, știi? Și... ce să le faci, bă? Se zice că oamenii care își iau Lamborghini vor să compenseze pentru un penis mic. Hai că mi-au eu lampă, frate, dar eu... Ăla e hater adevărat. Ai văzut? Oi mică! Ia-i talonul! Dacă mai trece o dată mai zice ceva. Da, normal că mai zici, îți dai seama, e porniră de tot omul. Zi tu când e verde. Bună asta, nu? E verde, mă, calcă. Și acum toți haterii în comentarii. Ia uite, bă, ăsta face mișto de el, bă. Exact. Dați-vă, băi, băi, aveți grijă, mă, că dacă face vizualizări, face și noi acolo de ciorbă. Face bara-bara. După cum vedeți, acest videoclip nu este monetizat. Așa că nu facem bani cu acest videoclip. Că după aia ne sar haterii în cap. L-a luat pe ăla, pe chiorul ăla să facă bani cu el, băi. Ia-te-al treacu ăla, nu se mai satură de bani. Nu mai ajung banii. Mai da măsa să mai vând un tren. Mai face bani cu ferma aia, dracu. S-a mai săturat, mă. Ce vrea să-și baia? Abia aștept să văd comentariile, să ne și de râs. Da, poți să citești comentariile? Da, normal, îți dai seama. Da? Pe telefon, nu? Da, logic. Mișto. Haide, mă, bagă-te după autobuz. Bă, tu vezi? Da, mă, văd și mă dau Hai, chior. te-am prins. Bă, aia era, mă, vezi? Aia era problema, frate. Dacă zici și culoarea, ești tare. Verde, dă-l drept. De unde știi fără mișto? Bă, ales verzi, mă. Ești, băi, văd, mă, nebune. Băi, tu o lași, mă, la mine în fața blocului. Nu mai mă enervează ăștia, mă duc, îi dau 2 pedale. Mamă, cum se simte pe șine. Băi, ești nebun. Nu sunt bune, mă, păcănelele și lotul și chestii de genul ăsta de pariuri nu sunt bune, nu băgați. Nu băgați la pariuri, că vă distrugeți. Băgați bani și nu luați nimic. Nu vă drogați. Vezi toți puștanii ăștia la 12 ani. Îi vezi cu jointuri, îi vezi cu păcănele, pariuri. Băi, eu chiar nu mă droghez cu absolut nimic, jur.
Nici eu, jur să mur eu acum, să mur dacă Decât cu tu țigări te droghezi. Taci, mă, băi, Adi, mă, ți-ai să fii cu mintea azi. Că mai ești dependent de nicotină? Nu. Eu mai stau așa un pic doar seara înainte de culcare, știi? Bă, uite, eu acum am rămas fără lichid și nu o să beau prea curând, să știi. N-am Da? treabă. Foarte bine, bravo. Nu, mai mi-au să mai fac catering, că mă, mai sunt babele alea și am un țigar din asta care scoate foarte mult apă. Bă, să moare! Bă, sper că ți-a plăcut. Spune-mi cum simți tu Lamborghini față de Tesla? Tesla e o mașină de zi cu zi pe care să o conduci așa. Hai să merg și eu cu ea până la magazin. Wow, ai zis pe care, n-ai zis care. Dar ce, bă, eu sunt țăran de la mă mâncat. Da, știi că- Deci Tesla e o mașină ok, confortabilă, relaxantă, să o conduci zilnic. Și Lambo e o mașină din asta, hai să ne dăm, hai să facem un drift. De curse. Da, da. Care e mai brutală? Evident că e mai brutală Tesla, e logic. Serios? Da. Deci Tesla e mai brutală, tu ai Mai- spus asta. da, Și tu Tesla- chiar te pricepi mai bine ca un om care vede că ai simțurile mai dezvoltate. Păi da, Andy, dar vorbim de Tesla care îți dă cuplu instant, e electrică. Știi și tu. Deci vezi, ești etalon. Ia să vedem, nu știu să-l pură. Da, e. Ce faci? Ce să fac? Acum ne-am pus pe TikTok niște clipuri. Am văzut deja reacții, știi? Și încă n-am pus vlogul pe YouTube. Și foarte mulți pe TikTok au zis, dom'le, că s-a simțit prost băiatul la gluma cu verde la semafor. Zi tu când e verde. Bună asta, nu? Nu m-am simțit, mie mi-a venit să râd. N-ai văzut că eu râdeam și eram bien verde, mă, dă-l dracu. Adică eu n-aveam Știu, nicio dar vezi că treabă. sunt oameni, cred că sunt oameni de ăștia triști care ei au impresia că tu minți acum. Știi care e faza? Înțelegi? Ei, cred că nu au gândirea aia. Ei sunt la modul ăla, bă, uite, ăsta face mișto de el, ăla se simte prost. Dar nu e așa, știi? Și ei nu poate să asocieze partea de glumă, asta dusă un pic mai la extrem, Da? cu gândirea lor oarecum, știi? Dacă ei Da. așa gândesc și așa sunt ei, Și așa sunt ei obișnuiți. Sunt convins că ei n-au văzut negativ doar acum. Normal. Ei în orice văd negativul. clar, și în orice o să postezi tu, o să vadă Exact. negativul tot timpul, pentru că în așa general, sunt oamenii. Și nu numai la mine, și la alții. Și la știi? alții, la orice persoană Da. cunoscută, că Sunt- așa sunt ei. Sunt oameni care nu au dorință de evoluție. Bă, să fiu aware de cum sunt eu. Să se Exact, privească exact. din exterior. Să știi că e mare lucru să înțelegi chestia asta. Eu eram așa, era geamul deschis și eram, dar n-ai văzut că am și întors capul așa, știi? E verde, mă. Adică era logic că m-am prins de glumă imediat când ai zis, zi-mi tu când e verde, știi? Dacă m-aș fi gândit că tu te simți prost, n-aș fi făcut-o. Normal. Și plus că mă cunoști, frate, adică știi cum. știu. Adică nu e, îți dai seama. Eu... Da, stai să-ți mai zic o fază. Când eu am genul, când fac așa, știi? Da, știu. Ce crezi că a zis unul? Ce crezi că a zis unul? Dom'le, când Flaviu s-a vrut să-l ia în brațe, Andy l-a respins. Ia uite. Bă, deci nu mă, n-ai cum să dai. Adică, bă, dacă oamenii... N-ai, mă, nu. Nu, asta e gândirea lor. Băi, auzi, Deci- m-am vrut să-l iau în brațe și m-a respins-o, mă mâncați. Și eu fac mereu așa. Noi și de că la așa e mereu, stilul știi, meu. facem așa. Dar nu? așa e stilul meu, frate. Bă, deci n-ai ce să... Băi, Fii atent, ce oameni. deci am venit, m-am gândit să facem o combinație și te las pe tine să zici dacă vrei sau nu. Mă gândeam să totuși să băgăm monetizare Da. pe clip și să iei tu toți banii. Dacă tu vrei să faci asta, eu sunt de acord. Adică, na, îți dai seama. Vin și sărbătorile, mi-ar prinde bine, ce dracu. Păi, Ia zi, să vedem dacă ghicești câți bani sunt aici. Ia să vedem, știi să-i numeri? băi, Hai mă, că nu sunt așa mulți. nu știu, mă, altă, decât stai așa. Ia să văd ce e vezi pe dacă aici. știi. Asta e de 10, nu. Ba da, mă, e de 10 asta? Nu e de 50. Ah. Deci, frate, stai așa. 100. Ai nimerit-o. 2 3 4 5 6 Da, bă, ai știut. 7 8 9 10 11 Da, oficial mi-am scos chiria. Mă bucur mult. Uite. Păi ei. Cum o să mi dai mie să mult? Da, mă, normal. Vorbesc serios? Păi da, 2000 tu știi cât de mult înseamnă pentru mine treaba asta? Cât de mult? Păi gândește-te că eu banii ăștia îi dau pe chirie, ca idee. Și practic acum mai am 2000. Vorbesc serios? Normal că vorbesc serios, dar am băgat o reclamă pe clip. Plus
să faci ce vrei, mă, n-am treabă. Azi, bă, de ce să... Da, adică să nu băgăm reclamă din cauza Aduți haterului. aminte că eu ți-am zis și atunci să bagi. Și tu ai zis că nu, frate, lasă că... Da, așa sunt eu, știi, că... Da, lasă, Dar mă, după aia să m-am zic gândit, că... bă, de ce să nu... Da, de ce să nu facă Flavius niște bani? Bă, mersi mult, jur. Nu, pe bun acum, adică why not? Da, clar. Mi iau hate-ul? Dar Dar ți-ai mi-l luat iau bani. și eu. Mi-l iau și eu. Ce? Să zică, frate, că vin De și tine eu. nu are și de mi-au ce să zică, nu are nimeni ce să zică de tine. Păi nu, Că dar- n-ai cum să-ți iei hate. Logic. Când mai ieșim și noi? Păi, mâine plec în Abu Dhabi, Foarte. ne vedem săptămâna viitoare. Da, când poți tu. Te pup. Stai să ăștia, buznar, să nu zic ăștia că... Deci crede-mă că am plătit chiria și mă uitam că mai aveam 25 de lei și eram, bă, să-mi bap. Cum mai fac, mă, mâncate? Că știi că am luat și salteaua aia, că s-a spart aia și chiar mă gândeam, bă, ce dracu fac, mă? Păi, nu mai zic. Hai. Ai schimbat ziua. Mă bucur. Deci încă o dată, dacă vrei și tu VPN de la Surfshark, intră pe linkul din descriere, introduc codul Andy Popescu și beneficiezi de o ofertă exclusivă de Black Friday și până la jumătate de an gratuit.